Bună dimineața! Salutare cu mult soare, cum îmi place mie să spun. Sunt Mirela. Haideți să vedem cum pregătim azi un shake gustos și hrănătos. Aici am curățat și am pregătit fructele, măr, grefuit, banană, struguri și avem și morcov. Mai departe am pus fructele în recipientul pentru shaker. Așa ar trebui să arate. Acesta este aparatul. Adăugăm și apă sau, după preferință, lapte, iaurt, ce doriți dumneavoastră. Dacă îl vreți mai cremos, adăugați mai puțină apă. Dacă îl vreți mai lichid, adăugați mai multă apă. Se pune capacul și se aparatul de făcut shake. Cam așa arată după ce am pus recipientul în aparat. Acum se scoate, îl întoarcem, se pune în cană mai mare sau într-un bol și puteți adăuga de asemenea pudră proteică, puteți adăuga cereale pentru a fi un pic mai savuros și cu o consistență mai bună. Vă poate înlocui micul dejun. Să aveți poftă! Dacă v-a plăcut ideea mea de mic dejun, dați un like, share și un coment.